Mă numesc Ilie Denis Mihai, noi suntem un grup de performeri, dansatori și muzicieni independenți și ne desfășurăm activitatea atât în spații convenționale cât și neconvenționale. Eu sunt Tamara. Principalul nostru scop în cercetare este să construim muzică în raport direct cu mișcarea. Căutăm să contopim aceste două elemente ale spectacolului într-un singur corp comun, care să fie funcțional și vibrant și să genereze și să dea mai departe emoție și ritm către publicul nostru. Eu sunt Maria Chifu, generez sunet, sunetul generează mișcare și astfel ia ființă actul creator.